Cei mai buni sportivi ai țării au fost premiați astăzi de către Comitetul Olimpic. În categoria Sportivul Anului s-a impus Victor Sterpu, campion european la judo, iar cea mai bună sportivă a fost desemnată Anastasia Nikita, campioană la Cupa Mondială la lupte libere. La exact 30 de ani de existență, Comitetul Olimpic a premiat foștii mari campioni ai Republicii Moldova, antrenorii care cresc noile generații, dar și persoanele care contribuie nemijlocit la dezvoltarea sportului de la noi din țară. Momentul culminant a fost însă decernarea celor mai buni sportivi ai anului 2020. Astfel, la categoria masculină, cel mai bun a fost desemnat Victor Sterpu. Victor Sterpu, campion european la judo. Vreau să mulțumesc în primul rând federației mele pentru că mă susține în orice situație, antrenorului care este zi de zi cu noi și mă sfătuie spre bine. Sper că anul care vine deja să fie cu rezultate și mai bune. La categoria feminină, cum era ușor de anticipat, s-a impus Anastasia Nikita, campioana europeană și deținătoarea Cupei Mondiale la lupte libere. Anastasia Nikita, campioană europeană la lupte feminine. Mulțumesc Federației de Lupte, mulțumesc Comitetului Național Olimpic și Sportiv pentru apreciere și pentru susținere și sper ca la Olimpiada de la Tokyo să venim cât mai mulți cu câte mai multe medalii. S-a ales cu o mențiune specială și medaliatul cu bronz de la Campionatul European de Judo, Denis Vieru. Prefer să vorbim deja după rezultat, ce va urma. Succes tuturor sportivilor și o evoluție cât mai frumoasă la Jocurile Olimpice. Sănătate! Au fost premiați și cei mai buni antrenori ai anului trecut, printre care Tudor Cârlană, dascălul Anastasiei Nikita, dar și Valeriu Duminică, cel care îl pregătește pe Victor Sterpu. De acum, pentru sportivii noștri urmează o perioadă grea de pregătire înainte de Jocurile Olimpice. Cel mai așteptat eveniment sportiv se va desfășura la Tokyo în perioada dintre 23 iulie și 8 august.